Știți de ce mă simt eu deja bine și știți de ce am și bună dispoziție și sunt și pregătit pentru a dansa de dimineață, că e zi de duminică, apropo, și vă spuneam, după o săptămână complicată, după o săptămână în care cu toții am fost stresați și întristați, poate, cine știe, unii dintre noi, după o săptămână în care am muncit și am fost la muncă, sâmbăta și duminica trebuie să fie zile de odihnă, da? Iar duminica, în mod special, trebuie să fie și o zi în care ne bucurăm de muzică. În această duminică, noi vă promitem că veți avea parte nu doar de muzică de calitate, nu doar de fericire și nu doar de o voce extraordinară. În această duminică am ales ce e mai bun pentru voi, pentru că în această duminică, alături de mine este Doina Arsene Grigoraș. Rămâneți aproape! Ia-ta-mă!
Sărut mâna tuturor mamelor din întreaga lume. În același timp, bună dimineața și sărut mâna și Doina Arsenea Grigoraș. Bine ați venit, bine ați revenit. Bine v-am regăsit. Vă invit cu mare să drag, să știți că mi-a fost dor de voi și de această canapea. Da, și nouă ne-a fost dor și canapea nu știu că nu ne spune că e obiect, dar probabil și ei. Vreau să vă întreb, ce faceți, cum sunteți, că în această perioadă probabil e cea mai bună întrebare atunci când te revezi cu cineva. Cum mai sunteți și ce mai faceți? Da, chiar. Mulțumesc, Doamne, sunt bine, să știți. Nu croncănesc acioară, îmi par să mă laud, dar deocamdată e bine. Chiar am avut eu grijă sau Dumnezeu a vrut să fiu bine, să nu trec prin ce mai trece lumea acum. Și asta cred că e cel mai important. Dar știți că noi, jurnaliști, tot încercăm să aflăm noi informații. Lăudați-vă! Cu ce să mă laud? Hai, spuneți! Ați spus că să nu vă laudați. Ce vă puteți lauda în această perioadă? Haideți, nu, la asta mă refeream. Nu vreau să mă laud, că sunt bine, că nu m-am îmbolnăvit și, Doamne, ferește, croncănește, da. Și pe mâine stai... Exact. Și din păcate avem foarte patru. Multe persoane care sunt bolnave. Vă dorim însănătoșire grabnică, da. Și cât mai puține cazuri. Aveți grijă de dumneavoastră, da. Sunteți prudentă? Cum sunteți, apropo, în această perioadă? Voiam să zic, să revin un pic, să-mi termin gândul. Vreau să zic că această urare, fii sănătos, are acum cea mai mare importanță și greutate în sine. Pentru că odinioară când zicei să zici, hai să fii sănătos, parcă îți părea că e ceva învechit, depășit, da. Acum chiar are importanță, da, să fii sănătos. Ce mă întrebați ieri? Dacă sunteți prudentă, cum sunteți ca fire? Da, sunt. Nu întocmai, Doamne ferește, încât să opăresc mierele sau nu știu mai ce, oricum am rămas... în sinea mea, copilul care a crescut la țară, care mergeam în grădină și ștergeam mărul așa un pic, dar poate uitam să-l șterg. Și acum tot îmi place să păstrez mirosul fructului cum este, dar mă străduiesc oricum să nu încalc niște reguli. Da, mai păstrez o distanță, mai fac o dezinfectare când trebuie. Așa, ca tot omul. Ca tot omul, da. Da, mă străduiesc să mențin un mijloc, adică nu exagerez, să devin un element de laborator steril sau nu știu mai cum. Nu. Dar știți cum e, când ai grijă de sine și Dumnezeu te păzește. Vreau să vă întreb un anumit lucru. În 2020, pe parcursul anului, în marea majoritate a timpului, ar trebui să stăm distanțați fizic, unii de alții, și inclusiv interpreții față de cei care creează muzica. În acea perioadă conlucrați și dumneavoastră și alți artiști online. Comunicările se făceau în online, muzica... Am revenit în 2021, mai mult sau mai puțin, sub o formă sau alta. Am revenit la colaborările directe fizice. S-a schimbat ceva în aceste colaborări, pentru că, comparativ cu ce era înainte de pandemie, relațiile dintre oameni, relațiile de colaborare, sau sunt aceleași? Poate că mai mult am înțeles că ne suntem dragi unii altora. Dorul ăsta. Da, dorul. Pentru că atâta timp cât nu treci prin niște greutăți, nu apreciezi binele sau ceea ce e frumos. Și dacă am fost privat de acest lucru și nu puteam să ne vedem față în față și stăteam online sau deloc, când un pic s-au mai liniștit lucrurile și am avut luxul deja, zic luxul, de a merge în studio, am înțeles că ne sunt dragi oamenii și cu o bucurie, nu doar pentru că mergi să creezi, dacă și te vezi cu respectivii colegi, da, chiar mai de una zi m-am întâlnit cu dragul nostru Ion Condrea și am venit să-l strâng în brață, știi, și mi-am amintit că la Șiuleni și la noi femeile sunt mai modeste și știu locul lor și am stat cu minte, dar... Asta e. Tot rău este și cu binele său. Așa este. Ai dorință să comunici, să îmbrățișezi pe toți. Mai ales, spuneam și eu altă dată, după perioada aceea de pauză care a fost foarte lungă și nevoioasă, când am mers la primul eveniment, eu am uitat că m-am dus să cânt. Și am început a trâncăni și vorbeam și nu ne săturam de vorbă și ne spuneam. Și am zis, Doamne, stai un pic, că am venit aici să cânt vreo câteva cânti, dar noi nu ne săturăm de vorbă. Da, cam așa e. Plăcerea de a cânta. Noi anterior, de fapt, până la această pandemie, pentru că are și ea părțile ei bune, părțile pozitive, în acea vâltoare a lucrurilor, pentru că era muncă și din nou muncă, era o perioadă în care programul era extrem de cărcat, uitam să ne mai bucurăm de prezența cuiva, de colaborările care le aveam. Poate în unele cazuri uitam să mulțumim sau să rugăm, alții uitau să facă la rândul lor același lucru. La evenimente sau în momentul în care urcați pe scenă, exact același lucru, era un lucru în continuu, robotizat cumva. După pandemie a zis, stop, stați, mai regândiți-vă o dată, meditați, vedeți cine sunteți și ce faceți. Da, parcă aș zice că s-au creat două extreme. Din experiența mea e așa cum zici tu, că oamenii și-au dat prilej, un răgaz, au mai stat împreună, au mai discutat.
s-au mai apropiat, chiar că uneori s-a pot sta sub același acoperiș și să fii doi străini sau doi, exact. Doi ca și cum mai fi doi colegi de cameră la cămin. Te scoli dimineața, te duci la muncă, seara vii acasă, iei cina, te culci și așa mai departe. Partea bună a lucrurilor a fost că oamenii s-au mai apropiat un pic. Corect. Cealaltă extremă, zice că din contra, mulți s-au cam plictisit de prezența unul altuia, păi da. Și că au mai și divorțat foarte mulți. În China, vă spun că mă întrerup. În China, da. Anul trecut, statisticile, da. Spun că s-au triplat divorțuri. Da. Bine, și asta e din motiv că, ce spuneați și dumneavoastră, că vii doar de dimineață și seara și nu te cunoști. Atunci când stai împreună, începi să cunoști persoana de alături sau colegii. Așa e. Sau poate că și abuzul de prezență tot nu e bun, da. În opinia mea. Este iarăși binevenit acel mijloc. Undeva să-ți fie dor de omul cu care stai împreună, să-ți ai și ce să-ți spui seara la cină, dar nici să devii doi străini. Este cumva, corect. Iarăși mijlocul de aur. Trebuie să ai spațiu personal. Spațiu intim absolut, categoric este necesar. Dar, apropo de spațiu, pentru că orice artist are nevoie pentru o melodie de promovare. Promovarea poate fi făcută clasic sau populară, din gură în gură, de la un ascultător la alt ascultător și tot așa mai departe, de la o categorie la alta. Poate fi făcută mai nou prin rețelele de socializare, internet și ce avem noi astăzi la îndemână, ceea ce a simplificat foarte mult viața. Anterior, principalele surse erau radiourile și, desigur, televiziunile. Pentru dumneavoastră, această colaborare cu jurnaliștii are un punct în care e stop, de aici nu trecem? Aveți momente de genul ăsta sau de anumite lucruri nu se discută, gen, nu știu, familie sau alte lucruri? Dragul meu, sigur că, da, mie îmi displace să vorbesc prea mult despre viața mea personală și mi se pare corect acest lucru, pentru că publicul mă cunoaște ca pe o persoană publică, ca și cântăreața care sunt. Nu mă cunoaște persoana civilă care sunt eu acolo, corect. Fata Andreeana Ivanna, că așa sunt, că așa era timpul și altfel nu poate fi numită. Eu sunt acolo în sat, fiica lui Gheorghe și Adriane, dar în general pentru public sunt care sunt, deci publicul nu ar trebui să fie, da, eu știu că este în vogă foarte tare și o pornire spre a scotoci în, da, în interiorul, în sertarul personal al omului, să vezi cu cine doarme, cu cine mănâncă, cu cine se sfădește, cum e. Știți că asta e foarte popular peste ocean, drept. Da, este foarte popular, dar adevărul este că acei oameni nu cred că sunt tare fericiți. Știi care e adevărata fericire? Când tu ieși în public și nu ești recunoscut. Sincer, și nu mint lucrul ăsta, nu mint. Ori de câte ori, poate că asta și e și individual. Da. Pentru fiecare personal, persoană aparte. Da, uite că... Nu, regulă, e duminică dimineața. Mi somn încă. Da. Individual este. Pentru mine este foarte important să mă simt în largul meu, poate chiar și în spațiu public să am spațiu meu intim. Eu merg pe stradă, vreau să mănânc un covrig, nu știu cum, Susan, eu îl mănânc. Dacă ești recunoscut, nu mai ai luxul ăsta. Sau dacă mergi în frizerie sau în magazin și de regulă te-a observat că ești tu, gata, ți-o ieși pe nas, nu mai știi ce vrei să cumperi. Începi să fii prea amabil, te pune și scânți acolo. Bine că nici nu au o măsură. Și este un lux să fii tu însuți, sincer. Da, da. Asta e un adevăr, apropo. Bine, deci nu încercăm noi să fim răi acum sau nici măcar nu e nicio doză de aroganță. E spațiul personal al fiecărui om în parte, pentru că noi mai avem un obicei, cei din Republica Moldova, și aici zic noi, inclusiv poate și noi doi și ceilalți, sigur, că tot facem parte din această societate și tot ne-am născut aici. Sunt cazuri foarte multe care persoanele te recunosc, dar nici măcar nu se apropie, dar vezi, observi lucrul ăsta cum stau și discută și o fac destul de tare, vocal. Și tu o auzi și cumva se creează acea stare de incomoditate, da, pentru că... Da, incomoditatea asta, că nu mai te simți în largul tău. Dar ești mai anaibii dacă se apropie și începi să te tratezi, nu știu cum, cu prea multe să te complimenteze sau să înceapă să-ți vină în întâmpinare cu nu știu ce. Niciun soi de atenție pe mine nu mă mulțumește în spațiu public. Prefer să stau în găoacele mele. Ia că de asta și ziceam, după hotare poate este în vogă chestia asta, dar ei n-au luxul să meargă pe stradă, să-și iei căruciori, să-ți ducă la piață, trăguiește, să mai sfărește cu cineva dacă are chef. Nu, păi tu ești cine ești. Este o etichetă, dar eu vreau să fiu un muritor de rând. Eu vreau să mă cert. Da, eu vreau să fiu un muritor de rând. Ori să stau de vorbă cu cineva care îmi face plăcere, ori dacă e cazul într-adevăr să te impui să zici două vorbe care le-ai zis, asta e firesc. Un lucru este cert.
toată lumea are drepturi egale și aceleași obligații, indiferent care este domeniul dumneavoastră de activitate, că sunteți în scenă, sunteți la televiziune, sunteți într-un alt domeniu, toți merită același respect și aceleași aplauze, pentru că fiecare își face treaba și în acest mecanism contează fiecare rotiță și contează ca fiecare să-și facă treaba. După ce fiecare își decurge sau decurg lucrurile normal, această rotiță se rotește, ca să fac jocul ăsta de cuvinte. Aș mai vrea să discutăm foarte multe, dar din păcate vine ora 9 și trebuie să ofer și pasa colegilor. Ei, sper că n-am intrat în păcate astăzi, Sfânta Duminică, să fi vorbit lucruri necuvincioase, am spus doar ce se referă la un biet mirean. Dar am făcut tot ce ar trebui să facem dimineața. Ne-am întâlnit și am avut o discuție așa, mai lejeră ca de duminică. Vă mulțumesc mult că ați acceptat să veniți la sfârșit de săptămână de dimineață și vă invit în scenă și vă mai așteptăm cu mai Vă mulțumesc și eu tare mult și dacă am găsit de cuvință să cânt un cântec mai trist un pic, nu cred că i-am întristat prea mult pe cei dincolo de ecrane, pentru că acum o să cânt una veselă și să vă văd cât dansați. Așa, ca să avem dispoziție toată ziua. Noi ne revedem și ne reauzim mâine de la aceeași oră, 6:55. Începem o nouă săptămână, tot împreună, tot aici la Postul Public, tot din studioul numărul 1, tot la bună dimineața. Toate cele bune! Jocul ăsta vechișor, dar, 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 l-am jucat de multe șor, dar, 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 nu de atât dacă-s bătrână, dar, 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 joc de când eram copil, dar, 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 și în cântec pui cuvinte, dar, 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 tocmai de când mă ții minte, dar, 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 și ne dragă veselie, dar, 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 unde și de omenie, dar, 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 e botezată de doi poci, când eram un boț cu ochi, ci că din loc nu scânceam, e creștia, nu-ți cânta. Și-a de cap e vârf de actor, dar, dar.